Îmi pare bine că ați răspuns la invitație. Astăzi, noi, Societatea Bogota a Românilor din Ucraina, finalizăm unul din proiectele noastre, adoptate, aprobate de către Departamentul pentru Românii de Pretutindeni, pentru ce le mulțumim, Martirii Neamului, Cărțile Golgotei. Astăzi vor fi prezentate două cărți, autoare, doamna Maria Andreeș, două cărți. Le vedeți aici, vești ființei noastre despre Eminescu și desigur că Golgota ca organizație nu poate să treacă fără să ia aminte că neamul nostru a avut de suferit mult și o carte tragice despărțiri cu tremurătoare întâlniri. Deci nu vă spun nimica despre cărți, pentru că doamna Maria Andreeș, autoare, o să vorbească mai detaliat. După aia vom viziona un film, o oră și 12 secunde, dacă vă interesează. Mărturisesc supraviețuitorii foametei. Tot face parte acest film documentar cu mărturii despre foametea din 46-47, și din Basarabia, și din Nordul Bucovine, și din Ținutul Căi. Tot realizat cu sprijinul financiar al Departamentului. Vă voi împărți la fiecare din astea să aveți informații despre aceste două filme. Un film o să fie prezentat astăzi, demonstrat. Al doilea film o să fie demonstrat nu știu când, săptămâna asta, pentru că toată problema este electricitatea și starea asta de urgență, starea asta de război, situație force major. Ca de obicei, ca întotdeauna, nu a putut să treacă pe alături de noi Consulatul General al României la Cernovți, pentru care mulțumim foarte mult, domnul Dan Constantin, îl cunoașteți toți. Domnul Ilie Popescu, tot nu necesită prezentare. Nu cunoaște. Nimeni nu cunoaște. Mă rog să fim la discuția despre cărți și că dacă o să vorbească cineva după demonstrarea filmului, să fim cât mai laconici și cât mai concret. Vorbim doar la temă. Atât. Deci, cuvântul de început, cui oferim? Domnului Dan Constantin. Continuarea, să spunem, a acțiunii începută săptămâna trecută, sâmbătă trecută, ce pot să vă spun, doar că sunt într-adevăr impresionat de efortul pe care îl depuneți și mă bucur că acum acest proiect al Departamentului pentru Românii de Pretutindeni a fost finalizat și avem acum prezentarea celor două cărți ale doamnei Toacă și filmul pe care îl vom urmări împreună. Vreau din nou să vă mulțumesc pentru efortul pe care îl faceți, efortul constant pe care îl faceți și să vă spun că consulat și eu personal ne simțim foarte bine în prezența dumneavoastră și în acest cadru românesc pe care foarte, foarte frumos știți să-l puneți în valoare. Vă mulțumesc și așteptăm să ascultăm întâi pe doamna Toacă. Da, vă mulțumim dumneavoastră, căci desigur că fără susținerea consulatului nu s-ar face aceste lucruri frumoase și importante. Acum, desigur că îi oferim cuvântul autoare care a muncit enorm, care n-a dormit nopțile, pentru că știți cum se fac cine a trecut prin proiectele astea. Azi de duminică. Și am avut acces la bani și nu puteam face îndoială cu... Când au venit banii,
au închis electricitatea la tipografie. Vasile, prea Și mult desigur era. că cărți, doamna Mariela, să vă lămurească, cărți o să aibă fiecare, nu astăzi, pentru că nu sunt toate tipărite, sunt 1000 de exemplare, 500 și 500. Poftim, doamna Mariela. Bună ziua și vă mulțumesc frumos pentru prezență, pentru că știu că toți sunteți foarte ocupați și e o perioadă când suntem ca țărani în timpul secerișului, când nu reușim și vrem să reușim să culegem roadele de care ne bucurăm acum. E o zi emblematică astăzi pentru noi, e ziua nașterii lui Aron Pumnu, mâine e ziua Bucovinei, pe care o organizează de ani, de acum tradițional, Societatea Jurnaliștilor Români din Cernăuți. Vom fi împreună la Stolnesc. Pentru prima dată când și Societatea Golgota s-a bucurat, a devenit beneficiarul a două proiecte, din care unul e un proiect cu cărțile și filmele. Sigur că nu ne-am așteptat, vom fi acceptați și mulțumim Departamentului pentru Românii de pe pretutindeni Guvernului României. Sigur că într-o lună sau de când am aflat că acest proiect, adică suntem beneficiarii proiectului, e imposibil să faci două cărți. Sigur că sunt cărți care le-am trăit o viață și despre Eminescu, veșnica de post al ființei noastre, aveam manuscrisul și chiar când a fost un salon la Suceava de la sfârșitul anului trecut, credeam că mă duc cu manuscrisul pentru prima dată la salonul cu o carte și cu un manuscris, pentru că e foarte greu în ziua de azi să editezi o carte, știm din punct de vedere financiar. Colecția Golgotei e acum, nu mai am numărat, avem o bibliotecă întreagă, început încă de regretatul președinte Octavian Bivolaru. Au fost editate cărțile cu sprijinul unor sponsori, cu mijloacele Golgotei, cu mijloacele proprii. Acum e prima dată când ne-am bucurat de acest proiect. Nu voi face o lansare și nu voi vorbi mult despre cărți, pentru că sper și chiar promit, dacă scăpăm cu bine din toate acestea, din băltoarea aceasta, să facem un salon de carte, stăm să discutăm și nu numai aceste cărți, dar cărțile care au apărut acum anul acesta, care au apărut în ultimul timp, să facem un salon, stăm așa mai în liniște și fără grabă. Ce despre aceste cărți? Prima trage și dispărsiri cu tremurătoare întâlniri este o continuare a cărții Neamul nostru de martiri, dar aici mai mult am scris despre refugii. Paralelă cu refugiu, cu strămutările, cu tragediile care au loc în timpul de față. Desigur că nu se compară și nu putem spune că istoria se repetă, pentru că atunci a fost o situație, oamenii plecau, lăsau casele, lăsau mormintele, chiar pâinea scoasă din cuptor și plecau, deși nu era război în 41, când a fost cel mai mare refugiu, când au fost împușcați la Lunca și la Fântâna Albă, nu era război, era timp de pace și de rău de bine, nu le veneau rachetele peste casă ca în ziua de azi, când îi bombardau. Dar mergeau oamenii cu dragoste de țară, pentru credințe, pentru limba lor, pentru că vreau să fie liberi. Și anume acesta este leitmotivul acestei cărți. Și mai am un jurnal sentimental de război, adică zilele de începând cu 24 februarie și până în ziua când am predat manuscrisul la tipografie, despre, adică nu e vorba de război numai, dar despre cum am trăit noi aceste zile, ce evenimente au fost și activități am avut. Că oricum e război, dar viața noastră merge înainte și nu putem renunța la ceea ce la viața noastră care am avut până la război. Ce făceam noi pentru ce luptam la valorile noastre, chiar și în aceste timpuri grele. Ne așteaptă. Poate va veni așa un timp, Doamne ferește, e bine să citim cărțile pe calculator, să le luăm de la internet, dar să nu fie acel timp când vom sta la o lumânare și vom sta în jurul unei cărți. Și avem măcar lumânare, și avem unde sta? O paie, uite, dar nu e o paie. Și avem unde sta, Doamne ferește, uite, da. Oamenii n-au unde sta. Și vrem adică să avem și un dor de carte, să ne trebuiască, adică să
să nu suferim pentru că nu aveam o bucățică de pâine și asta e strașnic. Nu să vă rețin pentru că filmul ține mai mult și după cum am spus, o să ne adunăm la un salon de carte, sperăm că va fi timpul bun, că vom avea lumină, vom avea pâine și la pâine și vom avea și pâinea cărții. Vă mulțumesc pentru atenție. Ce putem spune? Câteva cuvinte, da? Dorești? Da, da. Care e problema? Oamenii democrației. Da. Dar, desigur că e cel mai bine merge acolo, să vadă tricolorul. Toți acolo vorbesc, mai bine așa. Am reușit noi să citim cărțile Doamnei Mariei Toacă, dar îi adresăm felicitările noastre că e o harnică publicistă sau cum mai toți spun scriitoare, într-adevăr. Și ce spunem, avem și noi toți, am înțeles, cum a spus doamna Maria, acum e toamnă, de fapt putem spune că e iarnă, că au mai rămas câteva zile și iarnă și culegem roșii noastre. Pentru asta îi adresăm și lui Vasile felicitări pentru filmele realizate, filmul unui, da? Un film. Astăzi unul, da. Da, el sunt realizate amândouă, dar astăzi demonstrăm unul. Da, nu știm Noi ce. voie, după proiect, noi voie într-o zi, două filme. Sperăm să fim și noi pe acolo prin filmul celălalt, nu? De foame. Ai, despre foame. Astea sunt martori. Nu-i despre... Martori oculari. Da, despre manifestări, nu. Noi, slavă Domnului, Doamna Felicia, adică aici suntem toți noi, pentru că e viața noastră, toate manifestările ce am avut cu Eminescu, la zorile cu Covine și în fotografii și în materiale, toate, doar n-am scris cartea într-o lună. Mersi, asta vroiam să spun și eu. Mă gândeam că zic, dacă ai scris și ai spus despre ce ai scris mult puțin, înseamnă că suntem și noi, că, cum ai spus, asta e viața noastră, activitatea noastră, serviciul nostru a fost. Eu în cartea pe care am editat-o acum, 700 de pagini, tot e viața zorilor de Covine, mai mult viața noastră, a colaboratorilor, a jurnaliștilor, a doamnei Maria Toacă, mai puțin a domnului Tudor Andrieș, fiindcă nu era la zorile când am venit eu. Și da, e mai mult despre viața noastră și despre viața comunității. Am vrut să spun domnul președinte Vasile Rauț că în carte pe care am editat-o, autoarea căreia sunt foarte multe materiale despre Golgota. Și ultimul de la Roșa cu înălțarea monumentului. Bine, mulțumim frumos și... Doamne, să avem așteptăm să știm, să lecturăm cartea. Pentru Verona e o așteptare, adică m-am gândit că exprimă așteptarea. Și ultimul e un tablou de Ceruliones, care eu am așa impresie că e speranța la o viață mai bună. Aici mi-a spus domnul Vasile și are dreptate că ceva se seamănă cu cartea lui Grigore Crigan. Pe partea aceasta sperăm că casa lui Aron Pomnuma, care are ziua de naștere, va fi renovată, restaurată, dar ne rămâne acest tablou al lui Lovenda, cum a fost. Chiar e toate... E un tablou de iarnă și sunt toate detaliile cum a fost casa lui Aron Pomnuma. Cărțile acestea se citesc foarte ușor și foarte... Nu te poți desprinde de la ele, foarte interesant. Ca de obicei, cum doamna Maria Andreeș știa scrie, nici nu mai știu cum să vă spun. Maria Toacă, Maria Andreeș. Ori și așa și așa. E chiar știa scrie, da? Da. Maria Toacă Andreeș, domnul Popescu, vreți să spuneți ceva scurt, cuprinzător? Tema foametei, o temă foarte dureroasă. Pentru noi toți românii din acest spațiu românesc și bucovinean, îl numim neolitic. A vorbit despre foamete, asta e o rană cicatrizată pentru cei care au trecut prin acest calvar al regimului comunist odios, de tristă amintire. Dar noi, cei care am supraviețuit, trebuie să vorbim. Vorbim cu durere, nu pentru noi, ca să ne amintim că
ne doare și mai tare când se și nu prea îmi place mie să vorbesc pe tema aceasta, dar pentru generațiile care vin să facă tot posibil să se mai repete această tragedie cu neamul nostru, cu neamul românesc și cu toate națiunile planeta aceasta nefericire într-un fel. Când am fost în România, după ce s-a prăbușit regimul comunist, am cumpărat cartea lui Emil Cioran, se numește Lacrimi și Sfinți, publicat în 91 la Humanitas. Și el acolo are așa un abzat unde spune că foamea voluntară este o cale spre cer. Foamea din mizerie este o crimă a pământului. Și eu am adăugat la aceste cuvinte că foamea organizată de regimul comunist o tragedie a neamului, o crimă a neamului nostru. Fiindcă una, din când în când ne pedepsește natura și alta, când noi ne pedepsim prin faptele noastre negândite, iată. Și ce vreau să spun că toate necazurile au început odată cu așa numite liberatori și mai repet, eu m-am repetat data trecută și acum, că iată, da, ne-au eliberat, da, au venit eliberatorii, ne-au eliberat de pământ, ne-au luat pământul, așa, ne-au avut 9 hectare, ne le-au luat, ne-au lăsat 50 de ani, așa. Inventariul agricol și ce a fost mai bun, mai frumos prin casă și în casă. Asta n-a fost puțin, dragii mei, așa, încă, hai, ce să facem cu populația asta, cumva să scăpăm de ei, cum să scăpăm, foarte simplu. Deci întâi creăm situație grea și iau să se miște și s-au mișcat, și-au plecat la frontiere să plece în România. Și a fost un motiv, ca să se impuște, prima, 2 etape. Și cea mai strașnică încurtizarea și deznaționalizarea noastră. Au vrut să ne rusifice, ne-au început să ne închidă unele școli, să schimbă microtoponimia macră, micro-nop, tot schimba și niciun stat care ne-a ocupat pe noi nu a fost în stare să lichideze micro, ce înseamnă asta, de satul, denumirea satului, da, îl schimbi. Dar părțile componente a statului nu îi pot schimba. Și iată avem exemplu, pot să așa, Iordănești. Și Rocă Poleanu. Și în 30, mi se pare că ianuarie 1990, m-am gândit să scriu un articol să ne întoarcem în toponimie tradițională. Și știți că am avut probleme. Spuneau primarii care erau puși de sus, stați măi, noi trăim într-o țară democratică. Așa, hai să facem referendum. Și au făcut, da. Și credeți dumneavoastră, în sat, i-a luat și Rocă Poleanu din 3000 și ceva de la referendum, vreo 80 au votat contra. Și a trecut, au trecut satele după asta. Care era motivarea? Și foarte... Vineau cu gazeta unde am publicat un articol și spuneau, uite ce spune domnul Popescu. Bine. Face referendum. Și au făcut să treacă, dar care nu s-au oprit. Privim filmul și poate mai vedem. Da, e drept, eu și mai pe scurt așa, noi aceștia am rămas aici, au suferit în 46-47 foamete creată de regim și noi care am dus acolo, paralel, am suferit la noastră zonă și era mai greu, fiindcă noi sufeream într-un mediu trăiesc. Și cu asta de gândesc. Că foametea de acolo, a domnului Popescu, o să fie în filmul următor. Așa că nu povestiți acum, că nu ne dăm la plus. Da, deci, o să vă dau pleante din astea, dar desigur că tot acea problemă și cu tipografiile nu sunt încă din astea toate. O să împărțesc pe urmă, că o să fie foarte multe, să fie hârtie simplă, astea. Da, nu avem încotro. Problema e în electricitate. Știm problema asta. Și dacă știam, poate știam, refuzam proiectul. Asta e jug.
Păi, dar de a aduna lumea în tot e la 5 ani. Asta e a mă strânge roada. Da, da. Asta este. Asta știți cum, într-adevăr. Acolo sunt așa, că trebuie să privești, de exemplu, dacă îți trebuie cadre documentare istorice, trebuie să privești un film de o oră și din filmul cel de o oră îți convine 4 ori 5 secunde. Atât. Dar el trebuie să-l vizionezi totul ca să-l poți tăia. De exemplu, dintre acele documentare. Cu martorii oculari nu-i greu. Nu spun că e greu, pentru că martorii oculari, când povestește, în filmul următor o să fie domnul Popescu. Da, dar Asta e altceva. Dar și foarte greu, știți ce este? Foarte greu e când te imprimezi singur pe tine, că vorbești. Asta e... Nu-i pentru și înjurături, și disperare, și iară te întorci. Aici tu ești vinovat în asta. Deci trebuie să vin tu. Că puteai să chemi, să mai suie. Mihai, am avut 5 zile, Mihai. Da, te-am înțeles. De luni până... Și Da. vreau să deschid încă o taină, o mic. Cu acesta film începe perioada filmului românesc din Cernăuți. Da. Așa că așteptați luna ianuarie și ceva mai bine din urmă. Da,